Anonymous România. Mass media perversă. România condusă de forțe oculte. Prin acest mesaj dorim să dezvăluim anumite fapte cu privire la incapacitatea mass mediei din România de a transmite în timp real toate informațiile veridice care pot anunța cetățenii cu privire la situația economică, politică și financiar-bancară de la nivel mondial, precum și faptul că guvernul României este condus de forțe oculte care nu doresc altceva decât să îngroape această țară odată cu toți cetățenii. Mass media internațională a subliniat în nenumărate rânduri faptul că informațiile reale și veridice transmise pe diferite canale nu sunt preluate sau sunt preluate dar interpretate greșit de anumite posturi de televiziune și de presă din țările mai puțin dezvoltate ale lumii, ceea ce conduce inevitabil la dezinformarea sau informarea greșită a cetățenilor acestor țări cu privire la ceea ce se întâmplă cu adevărat în lume la un moment dat. Aceste țări, precum și cetățenii acestora, nu au nicio șansă de îmbunătățire a situației politice, economice și financiar-bancare dacă nu țin pasul cu realitățile acestei lumi în care dictatura impusă de anumite state, puternic industrializate, a ajuns să arunce în derivă anumite state ale lumii, mai ales cele care au ieșit de sub dictatura comunistă în perioada anilor 1990. Sublima democrație promisă statelor foste comuniste a dus la înrobirea acestora de către ceea ce numim astăzi forțe financiare oculte, în postura Fondului Monetar Internațional, Băncii Mondiale precum și anumitor bănci europene. România plutește într-o derivă politică, economică și socială nu numai datorită acestor forțe financiare oculte, dar și datorită mass mediei care, pe lângă dezinformarea cetățenilor, aceasta instaurează frica, teama, instabilitatea, iar pe copiii noștri îi transformă în niște oameni violenți, labili psihic, inconsecvenți în acțiunile lor și vulnerabili. În anul 2008, atunci când România anunța creștere economică, cu măriri de salarii, mai ales pentru parlamentari, iar masonul Isărescu ieșea pe postul public de televiziune pentru a marca sfârșitul perioadei creditelor cu buletinul, Statele Unite anunțau intrarea în recesiune precum și măsuri legislative severe impuse băncilor. Cetățenii anumitor state și-au arătat nemulțumirea față de bazele NATO instalate pe teritoriul lor, în timp ce România anunța prin președintele ei, cu turle și trâmbițe, faptul că se va amplasa o bază NATO la deveselui indiferent de opinia cetățenilor. Același lucru s-a întâmplat și cu centrala nucleară de la Cernavodă. Multe state ale lumii vor să renunțe la centralele nucleare, iar România mărește numărul de reactoare pentru aceeași centrală. În statele dezvoltate ale Uniunii Europene sunt trași la răspundere cei care încalcă legea, inclusiv parlamentarii. În România se deschid dosare penale pe numele presupușilor oameni politici infractori, dosare care sunt mușamalizate după ce vor fi făcut deliciul presei, urmând ca presupușii infractori să iasă nevinovați, iar cetățeanul de rând să plătească hoțiile făcute de respectivii oameni politici. În timp ce în statele nordice s-a pus accentul pe combaterea evaziunii fiscale și tragerea la răspunderea evazioniștilor, în România s-a trecut la reducerea salariilor angajaților, precum și reducerea ajutoarelor sociale, însă evazioniștii, care, în marea lor majoritate sunt parlamentari deținând fel de firme și afaceri, au fost omiși, cu bună știință de la verificări. În România legile se aplică numai cetățenilor de rând, nu și oamenilor politici. Rapoartele pe justiție anuale ale Comisiei Europene sunt numai minciuni care trebuie să dea o impresie pozitivă față de ceea ce se întâmplă în justiția din România. Unii magistrați se miră de faptul că în aceste rapoarte sunt lăudate an de an progresele realizate de România pe calea înfăptuirii justiției, dar,
De fapt, adevărul este că nu s-a realizat nimic în justiție, nu s-a luat nicio măsură care să ducă la eficientizarea actului de justiție din România, cetățenii de rând fiind cei care suferă consecințele acestor hotărâri luate de către magistrați. Totul nu este decât o abureală pentru ca puterile mondiale să pună mâna pe ce a mai rămas din această țară greu încercată. Jefuirea României s-a făcut și cu complicitatea magistraților care au mușamalizat sau au soluționat în mod eronat dosare mari de corupție. Consecința, corupția a devenit endemică, s-a adâncit prăpastia dintre bogați și săraci. Administrația publică funcționează haotic, instituțiile statului nu își fac datoria, legile nu se aplică decât în funcție de interesele politice ale celor care se află la guvernare, economia a involuat, societățile private au fost aduse în stare de faliment, șomajul a ajuns la cote alarmante. Stresul a devenit o boală incurabilă, iar cetățenii României trebuie să plătească scump această gaură financiară făcută de către politicienii. Cine este vinovat de toate aceste lucruri? Normal că cetățenii de rând care acum trebuie să plătească. Cei care ne conduc, guvernul, parlamentul, șefii administrațiilor publice locale. Nimeni nu și-a asumat niciodată responsabilitatea măsurilor și deciziilor luate. În consecință, cetățeanul de rând este bun de plată pentru o perioadă nelimitată în timp, 30-40 de ani, una sau două generații. Guvernele României, corupte și incompetente, au aplicat o politică de înrobire și distrugere a cetățeanului de rând, a celui care plătește taxe și impozite, a celui pe spatele căruia sunt aruncate datoriile făcute la Fondul Monetar Internațional, Banca Mondială, precum și la anumite bănci europene. În timp ce în anumite state s-au verificat contractele tuturor instituțiilor bancare și nebancare, în România aceste bănci și-au continuat nestingherite înrobirea cetățenilor români prin credite cu dobânzi mari, contracte ilegale cu anumiți terți pentru efectuarea de executări silite și distrugerea familiilor din România. Mass media din România are culoare politică pentru că cei care au reușit să-și deschidă trusturi de presă au fost cei care s-au aflat la putere în toți acești 22 de ani. Cum se poate mișca o turmă de la nord la sud sau de la est la vest decât cu ajutorul mass mediei? Mass media înseamnă politică. Mass media înseamnă manipulare politică, economică, socială și culturală. Mass media înseamnă înrobire. Mass media înseamnă spălarea creierelor. Mass media înseamnă stres, depresie, anxietate. Mass media înseamnă distrugerea speciei prin prostire, îndobitocire, dezinformare, manipulare și intoxicare. Să nu aveți încredere în mass media din România, să nu cereți ajutorul mass mediei din România, să nu faceți afaceri cu mass media din România. Aceasta este a lor, le aparține și o folosesc împotriva noastră. La fel și instituțiile bancare și nebancare. Mass media este folosită împotriva noastră a tuturor. Nouă nu ne-a mai rămas altceva decât lupta în stradă, să ieșim și să ne spunem nemulțumirile în stradă și să sperăm că cineva îi va lumina și pe acești oameni politici care au acaparat totul și toate. Noi suntem Anonymous. Noi suntem legiunea. Noi nu iertăm. Noi nu uităm. Așteptați-ne.